Salutare! Am încercat și al doilea test cu o diferență foarte mare între acumulatori. După cum vedeți, acesta are 2745, 2332, 1864, 1654, 1372, 1072, 997, 881 și aceasta are 943 și toate împreună au la un test de descărcare 14,31 Ah. O problemă a fost cu încărcarea aparatului. I-am dat să încarce pe test și n-a putut să le încarce. Posibil să aibă vreo problemă și din cauza asta n-a putut să le încarce, dar le-am încărcat cu bateria aceasta externă și cu un încărcător de telefon. Acum să vedem, după ce să le încarc, să le las să văd care își pierde tensiunea, care ar fi defect. Dar v-am zis, dacă le folosiți la un curent mic, pe cât se vede, merg foarte bine. Nu știu în timp ce s-ar întâmpla dacă cele mici le-ar distruge pe cele mari.